Junior Moraes cu o pasă în adâncime pentru Daniel Niculae. O primă fază periculoasă, scapă Niculae de marcajul lui Bălașa. Niculae în unghi, dar are mingea pe stângul și se chinuie aici să dea cu dreptul la poartă. Roșii-albaștrilor în acest moment. Noi vedem pasa foarte bună a lui Junior Moraes, însă Niculae nu mai este la prima tinerețe. Fuleul i-a mai scăzut. Și mi se pare puțin ciudat aici de ce nu a încercat să dea totuși cu stângul la... Fernando Boldrin cu mult efect și penalty. Este penalti Momcilovic, faultat se pare de Geraldo și este și galben pentru jucătorul portughez. Da, un moment, o fază importantă a acestui meci, să vedem ce a observat Horațiu Feșnic acolo în suprafața de pedeapsă. Geraldo și Momcilovic care încearcă să scape și ia tot timpul din lume, trage Alibek, gol! Gol! Minutul 10, 1-0. Denis Alibek, locomotiva Stelei în acest play-off, reușește să-l învingă pe portarul Astrei. O deschidere de scor foarte rapidă. Un fundaș cu experiența lui Geraldo nu avea poate voie să facă o astfel de eroare. Este a 5-a reușită a lui Alibek pentru roșii-albaștri, însă are în total 8 goluri în acest sezon al campionatului României. Primele 3 au fost înscrise în prima parte a sezonului. Ce face acum Șumudică? Îi cheamă pe jucător la... Interceptează Boldrin. Iese la intercepție Geraldo, Ovidiu Popescu. Prelungește Tănase, dă pe lângă minge. Săpunaru, scapă Alibek, scapă Iliev, Alibek, gol! 2-0, Denis Alibek face dubla după o eroare mare a lui Cristi Săpunaru. Continuă săptămâna de coșmar pentru fundașul Astrei, care luni în partida cu Viitorul și-a dat un autogol. Iată acum aproape cât un autogol această eroare a lui Săpunaru, iar FCSB reușește să se desprindă la 2 goluri. Și aici cred că putem vorbi de o pasă decisivă a lui Florin Tănase. Chiar dacă este la mijloc și eroarea lui Cristi Săpunaru. Da, e o perioadă proastă pentru Săpunaru. Cred că este meciul în care își dorea cel mai puțin să greșească Săpunaru, ținând cont de rădăcinile sale, dar... Acum Enache încearcă să-l păcălească pe Moraes. Boldrin îl evită pe Oros. Boldrin scoate pentru Alibek în marginea careului. Alibek îi trimite lui William de Amorim în poziție regulamentară. De Amorim întâmpinat de Geraldo, nu reușește să centreze. Scoate pentru același Alibek. O pasă formidabilă. Tănase! Gol! Ce gol! Senzațional această pasă a lui Denis Alibek. În 30 de minute capitanul Stelei face show și pune la adăpost probabil cele 3 puncte pentru echipa sa. 3-0. Dacă Stanciu i-a costat pe cei de la Anderlecht aproape 10 milioane de euro sau o sumă apropiată de 10 milioane, o sumă de peste 9 milioane de euro, oare cât costă sau cât va costa Denis Alibek dacă va continua în același ritm? Iată pasa lui Alibek extraordinară, nu-i offside acolo la Florin Tănase, iar decarul roșii-albaștrilor duce scorul la 3-0 pentru Florin Tănase. Este a 4-a reușită în tricolul roșii-albaștrilor, iar în seara asta, strict vorbind, Alibek are 2 goluri și o pasă decisivă, iar Tănase o pasă decisivă și un gol. Tot de indisponibilități în defensivă, Teixeira pentru Alex Ioniță. Ioniță încearcă șutul, Niculae salvează Niță! 4 la această oră. Meci din Spania, Eibar Las Palmas. Puțin mai devreme era 1-0 pentru Eibar datorită unui gol marcat de portughezul BB. Iar la 22:30 pe același canal aveți Valencia Celta Vigo, acolo de Florin Tănase.